Bună ziua! Eu mă numesc Căpățână Ruxandra și sunt studentă în grupa 603 seria A, iar el este Charlie, student la distanță. Și noi doi ne-am propus să facem proiectul la microeconomie despre hrană pentru pisicuțe. Nu pot să vă mint, a fost ideea lui, dar proiectul este făcut de mine, așa că cred că n-ai voie să participi pentru că nu mai ajută cu nimic. Obiectul tranzacției, după cum v-am spus, este hrana pentru pisicuțe, care poate să fie disponibilă în diverse forme, precum hrană umedă, hrană uscată, recompense, alte tipuri de recompense și așa mai departe. Pentru că am niște pisici monstruoase care nu preferă chiar orice, de aceea am o gamă variată. Purtătorii cererii sunt proprietarii care au pisicuțe, centrele care au grijă de pisicuțe sau chiar veterinarele. Purtătorii ofertei sunt producătorii globali și locali de hrană pentru animale, precum Purina One, Royal Canin, Hills, Whiskas și așa mai departe. Totodată, aceste mărci pot fi și unele private, distribuite în supermarketuri. De exemplu acesta, Miau Miau, nu este foarte cunoscut. Totodată există și retaileri online, precum Amazon sau Zooplus, și fizic pet shop-uri sau magazine în care se regăsesc și aceste tipuri de mâncare. Evoluția prețurilor. În ultimii ani, prețurile hranei pentru pisici au crescut moderat din mai mulți factori, precum inflația, costurile materiilor din care sunt făcute aceste mâncăruri, dar și cererea crescută pentru produsele premium. Conform estimărilor, piața va încifra anul acesta 5 miliarde de lei, circa 1 miliard de euro, cu 10% mai mult decât în anul anterior, 2023. Structura concurențială este oligopol, cu câțiva jucători mari care domină piața globală, precum Nestle Purina sau Mars Petcare. La nivel regional, totuși, există o tendință de consolidare. Creșterea comerțului online a sporit foarte mult și concurența între branduri. Tipul de cerere, elastică sau inelastică. În ceea ce ține de hrana pentru pisicuțe, aceasta este relativ inelastică, deoarece proprietarii consideră aceste produse esențiale pentru bunăstarea animăluțului lor. Totuși, în fața creșterilor semnificative de preț în ultimii ani, unii consumatori pot opta pentru alte alternative, precum o mâncare puțin mai ieftină, mai accesibilă chiar, sau alternative precum gătitul acasă, pentru că unele pisicuțe pot mânca și resturile mâncării oamenilor. Deci, poate exista și o elasticitate în funcție de preț. Tipul de ofertă este oferta diversificată, deoarece există mai multe tipuri de mâncărică, precum cea premium sau cea standard, care este adaptată în funcție de segmentele de consumatori. Piața hranei de animale de companie a înregistrat o creștere constantă, cu o majorare anuală de aproximativ 20%. Această creștere indică o cerere stabilă și o sensibilitate redusă la preț, permițând producătorilor să mențină sau să crească încasările chiar și în contextul unor ajustări de preț. Principalii ofertanți sunt brandurile internaționale, precum Purina, Whiskas, Royal Canin, Sheba, etc. Principalii în cota de piață sunt Nestle și Mars, care controlează peste 50% din piață la nivel global. Acestea variază și în funcție de regiune. Concurența este chiar intensă între jucătorii globali și cei locali, deoarece a apărut segmentul online. Relațiile concurențiale se bazează pe competiția intensă între factori precum calitatea produselor, prețul, loialitatea clienților, inovație, etc. Brandurile premium concurează prin calitate și prin beneficiile pe care acestea le aduc, iar mărcile standard concurează prin prețul redus pe care îl au. Câteva exemple de produse complementare ar fi litierele, nisipul, bolurile pentru mâncare, dozatoarele de apă, suplimente alimentare, jucării interactive, produse de îngrijire pentru spălarea și curățarea blănii pisicilor.
Câteva bunuri substituibile ar fi diete preparate acasă, resturi alimentare sau hrana destinată altor animale, precum hrana pentru căței, care este greșit folosită ca și substitut pentru că nu face bine pisicilor. Deși unii oameni au impresia că hrana de căței este la fel ca cea de pisicuțe, însă nu este exact același lucru și este folosită greșit în majoritatea cazurilor. Vă mulțumim mult că v-ați uitat la videoclipul nostru și sper că a ieșit cât de cât bine. Eu vă mulțumesc și vă spun la revedere și Cearei la fel. La revedere!